Bună, prieteni! Astăzi ne vom juca 99 de nopți în pădure. Stați puțin. Haideți să intrăm, Sofie. Stai puțin, suntem pe server normal. Da. Hai, intră repede, repede. Ca să nu intre altcineva cu noi. Noi toți stăm. Cred că vom face, cred că de vineri nu mai vom face videoclip, deoarece suntem plecați undeva. Adică putem să facem shorts-uri. Da. Da, o să facem shorts-uri. Încercăm să facem și shorts-urile. Să știți că avem o problemă cu microfonul la calculator și așa că se va auzi numai. Da, deci Rareș vorbește pe videoclipul meu, să știți. Da, el... Bă, uitați ce ciocantare am eu. La 10 subscriber facem videoclip cu invitatul special. Da, invitatul special ești și el vlogger. Chiar vorbim acum cu el. Da. Și Rareș, zi tu, ce zici invitatul special? Că așteaptă să facem 10 subscriber neapărat. Da. Și nu vrem să vă dăm spoiler cine e sau ceva. Și vă rugăm, dacă nu sunteți abonați la el, să vă abonați și la el. Și dacă vezi acest videoclip, te rog să nu uiți de promisiune, bine? Nu ne-a promis, dar încercăm să-l convingem, încercăm. Adică el e de acord. Gata, nu mai dau mai multe spoiler. Bă, Rareș, tu unde găsești casa aia, pereții ăia? A, uite. Sofie, tu nu reținuși că tot timpul tu când te duci să faci casă? Mapă. Eu mă duc în explorare. Rareș, mă certași pe mine că nu e și videoclipul ăla bine. Și Nu mai făcut în 3 videoclipuri, dar... Dar nu e și bine. Tu ai spir de tir. N-am spier de tir. Ba da, mai. Și eu am de-asta. Păi eu am pistol, merge să salvăm primul copil. Păi da, dar noi trebuie să facem la foc acolo. Noi doar stăm și așteptăm. Un moment pe care noi nu vrem să îl ratăm. Gata, hai la copil. Hai să găsim. Unde e copilul? Stai puțin că eu am 0 viață. Minus. Să vezi cum îi dau. Și voi face machi. Așa, să vedem. Așa face Rareș, scuzați-l dacă vă sperie. Machi. Hai, vino, Sofie, vino. Stai că eu vin cu pistolango. Vino, că mai numai unul. Stai mă, că până lasă-mi mie. Hai, dă-i cu toporul, că e bătut și cu toporul poți să-l bați pe ăsta. Ei, eu am jumătate de viață. Hai, te rog eu, noi toți, da. Și încercăm să nu murim. Fugi! Cu topor! Am puțină viață. Ia mâncare și... Pot eu să iau copilul? Telefonul. Da, ia-l tu. Megafon, telefon. Așa, eu iau chest. Că eu sunt liberă în sac. Hai, te rog eu. Hai, copilul. Sac de 15, sac, bandaj. E bun și bandajul. De când chiar e bun. Că dacă n-ai viață, îți dă. Ai pistol? Mic. Hai că ți aduc. Dar să știi că gloanțe luai eu, că aveam 0 gloanțe. Noi toți. Dacă găsești tu gloanțe, na, ține. Ține-l. Noi tot. Lasă-mă că iau eu. Bine, hai. Ce mai e de loc? Bă, dar ne pe 2 bani futuri. E, Cred că picior de iepure, să aduci și tu 2 picioare de iepure la bază. bine. Oricum avem... Vine la traderul. Știu. Noi. Bă, nem să bagi și tu ca să știi tu, ca să facem mapa. Mie mi se pare cel mai important mapa cu ăla, cu 4.
Păi da, ție. Mie. Nu aici ți-l pun. Eu de asta vreau să ți-l pun. Adică dacă tu faci, noi toți stăm și încercăm să nu murim. Așa, Uite, copile, pune-te aici. să vedeți ce facem. Hai, te rog eu, dă-mi... Căuli, ia căuli. Păi stai să văd cât Cău. am. Te rog sac bun, te rog sac bun, te rog sac bun. De ce ne trebuie căul? Ca să faceți... E bun. Ca să faceți foc level maxim. Căulul. Și ol și olbreu. Și cam atâta vă trebuie pentru... Avem mâncat de la bază neapărat. că Da, avem. La mine, bă, eu știu ce vreau să facem. Căulul e bun. Bă, picior de iepure să faci. Stai puțin. Ăia e spir. Rareș. Vrei să dau candelă? Nu la candelă, stai că fac... Ei, lasă că o aduc. Încerc eu să fac rost de picior. Fă-i tu rost de picior. Bine. Îți aduc candelă ca să plece ăla. Monstru, da, că vine, Doamne ferește. Hai, fă-i ăla. De două picioare. Ok, căul. Eu am spir. Și am spir. Picior, 1. Mi-l dau pentru mine? Da, dă-l pentru tine. Că tu ești mai nobi. Ce zici? Tu ești mai slabă. Ok, bine. Hai mă. Da, să știi că sparg acum repede niște lemn ca să... pentru piciorul machina. Ok. Adică pentru ăsta, pentru hartă. Pentru hartă. Că piciorul e... Să pun tirul ăsta picior. Eu cu Sofie încercăm să găsim ceva, mă. Găsim zona de iepurat. Și pe rășul meu de Paște. Mă duc asta. Nu iau din nou pe ăla. Nu știi tu unde ajuns să iei Rareș. Mi-am 5 bandaje. Bine, bravo ție. Medkit. Bă, vezi că la mine e bine. Pe bandaje și pe medkit. Hai, sac bun! N-am. Hai că ți-l aduc la bază. Ai de ăsta. N-are fata. Nici nu pot să ți-l scot că vezi aici. Unde? E băgat aici, nici nu pot să ți-l scot din păcate. Ba, uite unul lângă. Noroc. Bine că-l văzui. Zisei că și eu ți-aduc ceva ție. Da. Eu ți-aduc ție sac bun. Adică sac de 15. Nu sac bun. Ți-aduc sac de 15. E bun? Da. Ok. Că eu îl luai de la trader. Un sac bun. Hai că acum eu sunt în explorare și vreau să văd ce-mi dă du prin explorarea aceasta. Hai, adu repede sacul de 15. Uite-l. Gata, lasă-l aici. Poftim. Hai să vedem. Un urs. Ce urs? Un urs. Adică era un urs de ăsta de băgat în foc. Ce urs? Urs de băgat în foc. Încă unul. Ăsta, mă. Nu. Un dădun mare de băgat. Și îl băgai. Nu, chiar nu-mi dă ăsta. Ne dă nu pe frumos. Lup. Blană de lup, nu de Da, urs. da, blană de lup. Hai că eu mă duc la trick or trick. Bă, tu mi-ai făcut și mapa. Nu. Hai să văd. Strong X.
pe și era pe partea asta. Să fac zi. Ce vrei să te duci la sărbători? Da? Și era ca să fix lângă mine și să fac zi. Zi-mi tu mie să nu mai iau eu de și să fac ca toată. Dai, Gata, fac mapa te imediat. rog eu. Fai, mă. Gata, bă. Ce cură 3 zile și noi rămas tot fără mă. Gata. Noi te așteptăm. Și încercăm să facem o mapă care costă numai 3 lemn. Ca să nu mai facă să-și o cumpărăi. Bine. Ok, bagă-le pe foc. Nu mai e nici mâncare. Stai că te aduc imediat mâncărică. Nu știu, neapărat. Bagă de-asta pe foc. Lemn? Da, da. Ei, eu te aduc ție mâncare. Bine. Avem o... Vrei picior machina? Nu mai vreau. Treaba ta. Bine, hai că fac și eu. Bam, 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 bam. Păi gata că fac... Pentru ce ne trebuie? Lasă că mai fac și eu. Gata, nu mai ne trebuie pentru foc, ne trebuie pentru aparat. Îți adusei și niște mâncărică. Dacă mai ți-e fomică. Uite. Ia, lasă că-l bag în foc. Uite, mâncărică. Dar puțină. Ce luași? Multe luai. Îți aduc dovleci acasă dacă ți-e foame să mănânci. Nu. Uite, Mamă, cât aveam harta și noi cât exploraram. puțin. Doamne, chiar vreau ăla baie de vulcan. De la, știi de care zic? E bun, e bine unde veniși. E bine, e bine, e bine. Da, aici e paradisul dovlecilor. Bă, eu puteam să iau și să iau al doilea copil. Ia-l! Da, uite, hai că ori mă duc astăzi. Du-te mâine. Tu ce faci? Sunt la bază. Adică acum sparg niște lemne. Lemnul îl băgăm în apa, eu îl bag în foc lemnul. Nu în aparat! Nu, că ne trebuie și în foc. Bă, păi e venit în casă cu dăla bun. Las. Bine. Avem 29 lemn. Doamne, foc. Mai ne trebuie jumătate și aia e. Îl vacui full. Mâncarea. Uite, vin și eu cu tine. Că am și spirit de tir. Și am și pistol mic. Adică spirul. Adică suliț. Hai că vin și eu cu tine. Tu te suși? Da, mă duc acum să salvez copilul, că trebuie să salvăm repede. Mamă, cușca. Nu cred. Ce noroc o să am. Să avem, Sofie. Unde sunt cultiștii, e și baza copilului. Ce prost sunt.
Așa trebuie să-i facem și ăsta. Păvere, unde ești? Bă, mor. Stai puțin că te ajut. Ce făcuși? Nu mai trage, trebuie să tragem ăștia de jos, dar sunt... Câte gloanțe ai? 6. Dăm puțin telefon. Îți dau și Nu, dăm numai telefonul. trebuie să-i împușcăm ca să nu murim. Ca să nu murim. Deci, Mă duc eu la ei, îmi dau bandajul și mă duc la ei. da. Da, du-te. Dă și mie un bandaj. Uite, ia, dă-ți și tu. Și mergem amândoi. Fugi! Gata, l-am omorât eu. Muri. Bine. Fugi! Mai da să și eu aștept. Stai, omoară. Și bam, băț, băniu. Am și un bandaj lângă mine, dar nu știu de ce. Pot eu să iau copilul? Pot? Eu mă duc să iau cofarul. Eu mă duc să iau copilul. Bine, du-te. Hai și trebuie să luăm mâncarea, că vin la noapte. Ăia, de ce te bagi? Cum vă cu copilul. Strong. Îmi dădu strong flashlight. Mie îmi dădu găleată, da, cu lacetină, babarină. Nu știu, ba să mai vorbesc, nu știu. Hai că vin ăia. Ia. Hai, du-te la bază. Păi și tu nu vii? Va fi. Ne folosirăm câte metri? Avusărăm. 3 ne folosirăm, 3 de-astea. Da? Tu îmi aduci mie unul? Ori 3, ori 4. Vine seara și eu încă sunt în pădure. Vină că vin și ăia. Dacă mor nu e vina mea. Skip. Eu dădui direct skip. Mai vină la bază. E ciupacabra după mine. E ciupacabra după mine. Sperăm. Bine, bă. Mai veni? Ok, bun. Așa, bun. Bagă-i, mă, pe foc, bagă-i. Bă, dacă trecem astăzi până ziua 30, să știți că se încheie, deoarece am văzut că nu prea vă uitați la videoclipurile lungi. Da, la cele lungi nu vă uitați. Încercăm să mai le scurtăm astăzi. Rareș, o să șterg casa copilului pentru că nu a pus aici bine nici pe aia, nici pe aia. Bine, hai, fă-le tu frumos. Păi, Aici, un color frumos. ne mai trebuie casa galbenă. Deci casa galbenă. Mamă, ce formă făcură, mă. Dar nu e prea. Dă-te mai încolo, Rareș. Eu vreau să fac în steagul României. Da, până în ziua 30. Nu că vom muri sau ceva, dar... Deci am văzut că nu vă uitați la clipurile prea La lungi. cine întregi. Și am zis, bă, de ce să facem dacă ei nu se uită? Pentru cine facem? Pentru noi?
încercat din nou. Mă scuzați că am făcut așa. Da, tati. It's hungry, așa. Găsi aici o casă, dar nu e. Nu, dar... De care să-mi iau? Giant Sack. Asta de 20? Da. Acum? De 25. De 20. Noi toți stăm Și așteptăm. și încercăm să nu murim. Nu glumesc. Avere, polar bear-ul. Ce mă aici? Că n-am fost bă la baia mă de gheață, de-aia nu știu. Înghețați. Ridică uite. Rifle! Eu n-am de la. Noi toți stăm și încercăm să nu murim. Ce stă bun! Ce cel mai bun! Ei, eu stau aici la tricortric până mâine. Ah, Bă, stau în fața unei căsei. Uite, Reș mă poziționea acum aici. ce e? Și stau aici, la Roză tricortric. șurican. Șurican! Am șuricanuri de alea. Shuriken. Sunt 3. Stai că încerc după aia să fac ceva. Wow. Nici nu știu unde ai venit. Mă, când vreau să se lase seara. Pam, pam, pam! Pam! Eu stau aici și aștept. Prieteni, cred că vedeți ce văd și eu. N-ai Cum stau. Aici, stau aici. Fugi! Volintire! Nu Cum să cred. deschizi? Nu cred. Nu Tu cred. cred că îi deschizați. Da, cred că vere eu îi deschițai. Muri. Nu mai îl salvăm pe Rareș. Știi de ce mori? Din cauza ăluia. Care? Ăluia, ăstuia. Ăluia cu ăla. Dai și mie puțin. Nu, că eu vreau să mă duc la trick or treat. Ho, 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 ho. Bagă ca... După aia vii după mine. E bandaj, e bandaj. Dă trick. Nu cred. Ai pumpkin de ăla. Adică îmi scade foarte repede asta de mâncare? Nu, nimica nu-ți face pumpkin. D-E-A-D-D-A. Reset. Rareș nu mâncă. Și ce vreau să spun că... Sofie, fugi la bază, neapărat. Ne toți stăm... Și așteptăm. Este un cuvânt pe care noi nu vrem să-l ratăm. Am stor aici, să... A, nu fă nimic. Este un cuvânt pe care noi vrem să-l ratăm. Nu vrei. Un cuvânt pe care noi nu vrem să-l ratăm. Noi toți stăm. Să văd, Sofie nu mai veni să mă salvez că e toată lumea aici, cât sunt? 1. Ba, uite de la asta. Ochiul de tigru. Rai să-mi prinsești piciorul. Îmi prinsești piciorul. Care... Ești proastă. Bă, tu îmi prinsesei piciorul. Bine. 1, 2, 3, 0. Haide. Tu trebuie, Sofie, să salvează pe rareșenii băboreni. Bă, cred că se dezghețară că mă băga acolo ca prostul, că nu pot să spun mai frumos. Și acum veniră ali. Dar oare câți de ăștia sunt? Mulți. Nu, câți de ăștia sunt, te zic, stă în tot ăsta. Mulți. Știu că mulți. Opendătoare. Stau, bă, la fiecare casă trebuie eu să te las aici și să-ți fac ăsta full. Noi toți stăm
și încercăm să nu murim. Dar noi tot murim, noi tot stăm și murim, ca să ne murim. Să ne... Lasă-mă. Ăla am full. Mănâncă și pe ăsta și hai să mergem. Hai să mergem să salvăm pe rare. Fugi! Cine e ăsta? E capibara. Cachi. Și print, bă. Ce se întâmplă, bă? Bă, Nu cred! Și murim aici la ba. Atât a fost videoclipul pe ziua de de ce astăzi. scrie skip? Nu, lasă, că murim. Atât a fost videoclipul pe astăzi. Și... Bă, un atât. singur lucru aveai de făcut. Un singur. Cine te-a pus pe tine? Dar uite câte lucruri aveam. Da. Pa, prieteni. Și să dați like, Mai bine nu venea aici. subscribe și share. Hai, spune-le și tu. Deci să dați like, subscribe și share. Dacă nu, nu știu. Pa! Pa!